cazuri medicale în care se recomandă utilizarea botoxului. Acesta a fost folosit din anii 80 de către medicii oftalmologi cu succes pentru tratarea blefarospasmului, pentru mișcările anormale la nivelul ploapelor, chiplitul frecvent, pentru strabism, pentru incontinența urinară, pentru hiperhidroză, asta însemnând o transpirație excesivă la nivelul palmelor, la nivelul axilelor, pentru pacienții cu migrene cronice. În zona perioculară se recomandă botoxul pentru tratarea aridurilor perioculare, acea laba gâștii, cum e mai denumită popular. Numai că acolo botoxul trebuie precizat că nu rezolvă toate problemele din zona perioculară și pentru o eficiență sporită ar fi util de combinat și cu injecții cu acid hialuronic, de folosirea raselului CO2 și de mezobotox, însemnând că se fac tot injecții cu botox, dar cu unități mai mici și în zone spațiate în zona perioculară, la distanțe egale între ele.